2014 și începutul anului 2015, în satul Cărăciu, doi marsavanți, frumușei, candidați la premiul Nobel. Вы треш поднимем lumea asta la un nivel mai înalt. Перестань, Данила. Nu le dau. Nu ne pune, stai că te O foame, da? Da, Hai, curăță și el, băi. Băi, ești foarte serios, foarte serios, foarte. Da. Hai și presupține, băi. Stai, tehnica безопасности. Молодец? Da, Кристофе, чемоданы через дом? Я крутили две папы. Больше кутили, ладно! Больше вы будете!
Nu ți-ai trebuie să vin acolo, bine să ajungi, în cărești și ne duci. 10 grivini, dă măcar cu 200 și spun. Ce mă, 200? Eu lucrez la 3 de zi la Mosca pentru tine. Tu ai făcut cândva în viața asta, nici curat nu faci, ei. Atât, mă? Ce faci tu acolo la discotecă și aia? Joc. Cine ar joci? Cu fată de șapă. Asta juca la tine, să iau hop, ai jucat, o leam, e lor, gata, poate și juca la tine, ăi. Nu la discotecă ta. Gheorghe, el și ora și e casă. Care 3 el, 12.00 și în casă? Și fără zmene nu ești din casa asta. Bă, zic că te-am mă duci la festa. Băi, și-am venit să duci la pește, eu zic că pește, am pensat, da. Ce bă? Dacă să bate. Bă, cerveni și cerveni, da? Da, nu? Alo, toată? Toată. Luați ce ești de pui, faci așa. Așa. Ia, da? Da, da. Ia, ia. Uite, așa. Da. Bă, cum nu se dă? Nu vrei. Pagam să ții. Și cine vor să pe cât pe Mateu. Alo. Domnișoară. Stepești, hai da. Борис Дмитриевич, ну сади попукся. Ай-ай, взяти попук, там багам градин авто. Партнёры, și faci față? Nu mai nimic. Eu nu știu cum am și el, el se uită la domnul Vala, la uite așa, și atunci a putut să la heroi de ocupație, am rămas ciocnit acolo. Mai leu. Da, dar ce faci, bă? A mea, da? A mea tot să casteu, tot de astea. Dar nici eu nu sunt mai bun, de pe ce te dva. Nu te scapi. Bă, domnule, du-te că zbări peștele. Du-te mai bun. Mai bun, nici eu zic că Знаешь, если я сама смотрела телевизор, la programul mă la concurs, este niște cujuși, și eu nu m-am șocat, nu mai fac. Trebuie să mă gândesc cu mine. Борис Дмитриевич, все равно самое предприятие. Это плечо одежды. Вчера шумели. Добрый мир, Павел, слушай. Domnilor pescari, aici de vreo 10 ani niciun pește nu s-o prins, dar voi stați. Mai drag, nu se, cu ăsta cu 3 ori. Nu mai drag, nu pleci.